dată mai zis că ești în direct. Da, cine vrea. E bine să obișnuiți cu apa treptat. Da? Adâncimea are undeva la 2 metri și un pic. Picioarele grupate. Bine pe vest. Aici, pentru că e foarte larg, puteți și așa. Vă uitați la apă. Este bolovan sub apă. La bolovanul ăla e ceva mai adânc, nu? Da, dar sărim mai încoace. Întotdeauna primul care sare, după aceea vă arată exact unde trebuie să săriți. Și săriți acolo. Aici e ok, dar în alte locuri sunt bolovan sub apă. Semnul ăsta înseamnă stâncă. Da? Întotdeauna o să vă arăt unde să săriți, nu unde este stânca. La fel și voi nu arătați acolo e stâncă. Da? Că să se înțeleagă, aha, acolo deci. Da. Dacă vreți să vă obișnuiți cu apa, acolo este baia de hipopotam transilvanez. Bine, Pincu! Deci pe unde mai urcat sus? Hai pe unde urcăm sus? Unde? Pe după. Bravo, Adriana! Super! Ieșiți din apă, da? E proaspătă! Bine, Torine! E proaspătă! Am adus apă proaspătă! În picioare! În picioare! Ia-ți avânt! Nu-i nimica! Mergem mai departe, da? Aveți loc să săriți o grămadă!